Bună, dragă burtică! Sunt Dita Depner și sunt educator prenatal și vreau să-ți vorbesc astăzi despre naștere, bineînțeles, dar nu despre nașterea copilașului tău, ci despre nașterea care se întâmplă după nașterea copilașului tău, nașterea placentei. Bun, ce este placenta? Placenta este acel organ care este al copilului, da? Nu este al nostru, care efectiv stă lipit de uter și care alimentează copilul tău prin cordonul umbilical. Acesta este cordonul umbilical care intră aici în buricul bebelușului, numai că el are o lungime de 50-60 cm și alimentează copilul tău cu nutrienți, cu oxigen, pentru că copilul tău, gândește-te că stă în apă timp de 9 luni de zile, în lichid amniotic. Deci are nevoie de oxigenarea creierului, ceea ce se întâmplă totul prin placentă. Deci, placenta este cea care hrănește și crește bebelușul tău din burtică. Bun, deci ar trebui să avem un respect fantastic de mare pentru această placentă, pentru că ea preia nutrienții și oxigenul din circuitul sanguin al mamei și transformă acești nutrienți și oxigen în nutrienți și oxigen pentru copilașul tău din burtă. Deci, chiar dacă sângele mamei se întâlnește cu sângele din placentă, care este sângele bebelușului, aceste două lichide nu se amestecă niciodată. Da? Deci se întâmplă doar un fel de transfer de oxigen și nutrienți și în momentul în care din copil se colectează rezidurile, aceste reziduri sunt date tot prin cordonul umbilical în placentă, iar placenta dă mamei, tot prin circuitul sanguin, aceste reziduri pe care mama le prelucrează prin rinichi și ficat. Deci, dragă mămică, este foarte important ca tu să bei apă pentru 2 persoane, nu să mănânci pentru 2 persoane, să bei apă. De ce? Pentru că rinichii tăi lucrează de fapt și pentru rinichii copilașului tău, care deocamdată nu doar filtrează toxinele, da? Și le dau ție ca să le dai mai departe. Bun, asta e stabilit. După ce se naște bebelușul, de obicei, cel mai frumos ar fi și de dorit să fie pus la pieptul mamei, da? Experiența piele pe piele. De ce? Pentru că atunci bebelușul își va reface siguranța, va ști, ok, nașterea a fost intensă, dar unde am aterizat e bine. Îi recunosc vocea mamei, îi aud bătăile inimii, îi miros pielea, mă cațăr la sân pentru că miroase a lichid amniotic și o să mă atașez acolo pentru că mi-aduc aminte de gustul lichidului amniotic, da? Și atunci o să caute hrana. Unde? La sânul mamei, adică laptele matern. Bun. Deci copilul se atașează la sân, mama se bucură de primele clipe, se îndrăgostesc, se privesc, da? Se scanează reciproc, tăticul este și el alături și toată lumea este fericită și punând copilul la sân în primele 30 de minute după naștere, ghici ce se întâmplă în corpul tău. Oxitocina, care se produce aici, în creier, în hipotalamus, va provoca din nou contracții care vor dezlipi placenta de pe uter, da? Pentru că placenta este lipită de uter, se va dezlipi ușor și când se va dezlipi, se va naște și ea. Deci, nu avem doar o naștere, da? A copilului, avem 2 nașteri. Se naște prima oară copilul și după aceea se naște și placenta. Să știți că placenta este acel organ endocrin care ne ține copilul în viață. De exemplu, nu doar că îl hrănește în timpul sarcinii și îi dă oxigen și îi dă tot ce îi trebuie ca să se dezvolte, ci după naștere, când copilul s-a născut, în primele clipe, în primele 20-30 de minute după naștere, placenta se va goli de sânge. Sângele care este sângele copilului. Da? Deci, în placentă se află 1/3 din sângele copilului, pentru că între cei doi
va exista acel schimb. Tu îmi dai nutrienți și oxigen, eu îți dau rezidurile. Și uite, se face acest schimb care se întâmplă tot timpul, pe timpul sarcinii. În momentul în care copilul s-a născut și ajunge la mamă pe piept, placenta se va goli de sânge, pentru că ea știe că și-a încheiat misiunea. Deci, acea o treime din sângele copilului care se află în placentă se va transfera în corpul copilului. Asta înseamnă în jur de până la 130-140 de mililitri de sânge. Tot acest sânge este al copilului. Dacă noi tăiem cordonul umbilical în primele minute după naștere, acest sânge va rămâne în placentă și copilul va fi privat de o treime din sângele lui, ceea ce îi va provoca o anemie de fier, da? Pentru că sângele este, dacă l-ați mirosit vreodată, este foarte plin de fier, miroase a fier. Deci, anemia feriprivă, care nu poate fi corectată nici măcar după 1 an și jumătate de alăptare sau eu știu de ce fel de suplimente se pot da mai târziu după diversificare copilului, nu se va putea regla pentru că copilului este foarte greu să producă acea o treime din sânge care a fost de fapt furată la naștere pentru că cineva s-a grăbit și a tăiat cordonul umbilical imediat. Ca să vă puteți da seama ce înseamnă o treime sau 130 de mililitri de sânge la un bebeluș cu greutate normală la naștere în jur de 3 kg 200, puteți faceți o comparație. 130 de mililitri ale unui bebeluș nou născut echivalează cu 750 de mililitri de sânge de la un adult. Noi știm atunci când mergem și donăm sânge că ni se ia maxim 400-450 de mililitri de sânge. Dacă ni s-ar lua mai mult, nu ne-am mai putea ridica de acolo să plecăm spre casă. Deci este aproape dublu decât ni se ia când știm că noi putem reface acel sânge. Deci noi, de fapt, privăm copilul prin tăierea cordonului umbilical imediat după naștere de acest sânge care este absolut necesar și care nu se poate regenera, nici măcar după 1 an și 6 luni de hrănire perfectă, adică prin alăptare. Deci, rugăminte mare, luptați pentru copilul vostru ca el să nu fie privat de acest sânge din placentă și în momentul în care placenta se va goli de sânge, ea se va dezlipi de uter, cum stătea ea lipită ca să primească nutrienții și oxigenul și se va naște foarte ușor după o jumătate de oră, cât timp mai pulsează cordonul umbilical. Cum putem vedea că pulsează? Păi putem simți. Degetul arătător și degetul mare poate să simtă pulsul atâta timp cât placenta încă mai are de transferat sânge în bebeluș. Deci, în momentul în care cordonul umbilical nu mai pulsează, putem fi siguri că placenta și-a încheiat treaba, se va dezlipi și se va naște. Deci, rugăminte mare, nu vă lăsați păcălite după naștere și nu lăsați pe nimeni să tragă de placentă. Pentru că dacă trage cineva de placentă, s-ar putea să rupă bucăți, iar după aceea să fie nevoie de curetaj, ceea ce este foarte, foarte nasol. Deci, căutați-vă un loc, o maternitate, unde vă sunt respectate aceste dorințe, pentru că sunt dorințe care fac bine mamei, da? Pentru că nu este provocată o hemoragie, pentru că s-a tras de placentă, și bebelușului, că nu este privat de sângele lui, de drept. Așa că, mergeți cu plan de naștere, puteți să-l descărcați gratuit de pe site-ul meu și negociați-vă felul în care veți naște. O să vă ajute foarte mult. Și gândiți-vă că este spre binele vostru și spre sănătatea maximă a copilașului vostru. Deci, vă aștept și la alte videouri. Urmăriți-mă pe canalul meu de YouTube și pe site și sigur o să mergeți la naștere mai informați și mai înțelegători și mai încrezători în forțele voastre proprii. Vă doresc nașteri frumoase și împlinitoare!